Bună seara, Dumnezeu să te binecuvinteze. Bine ai venit la seara de rugăciune la Biserica Baptistă Speranța. Așa cum spun de obicei, închide ușa, închide orice mijlocul prin care atenția ta poate să fie dus în altă parte, poți să-ți pierzi concentrarea. Dacă vrei ca acest moment să-ți fie cu adevărat de folos, oprește ce faci, oprește orice comunicare și focalizează-te, concentrează-te aici acum. Faci asta pentru tine, pentru casa ta, pentru familia ta. Vrei să vezi mâna lui Dumnezeu care lucrează în viața ta, trebuie să-i dai 100% atenție când vine momentul rugăciunii. Așa că închide ușa, închide ferestrele care trebuie să fie închis și vom începe să ne rugăm. În această seară aș vrea să împărtășesc cu tine, vorbim mai departe despre rugăciunea cu impact este o știință. Când o rugăciune are rezultate, când o rugăciune are impact, e pentru că respectă anumite principii. Dumnezeul nostru este un Dumnezeu al rânduielii, nu este un Dumnezeu al dezordinii. Dacă, de exemplu, îl întreb pe Petru, de ce rugăciunea ta a fost eficientă, nu o să-ți spună, a fost doar așa, ar fi dezordine. Petru, Ilie și toți acești oameni poate să ne spună exact de ce rugăciunea lor era eficientă. În seriile trecute am mers în Scriptura cu tine și ți-am arătat că ei nu jucau loteria spirituală. Ei știau exact ce făceau și ei știau exact la ce rezultate să se aștepte. În general, știu că există situații unde voia lui Dumnezeu sau cum lucrează Dumnezeu nu este cum s-au așteptat slujitorii lor, dar în mod general, când te uiți la viața lor, ei știau ce făceau și ei știau la ce să se aștepte. Ai un Petru care intră într-un loc, într-o încăpere unde este o soră care este moartă, se pune în genunchi, se roagă și la un moment dat se oprește și zice, ridică-te, și ea se ridică. Da? Deci vedem că știau ce făceau. De ce? Pentru că rugăciunea respectă anumite principii, respectă anumite reguli și este bine să le învățăm. Și ca să avem rugăciuni care au impact, da? Trebuie să înțelegem că există anumite cuvinte care produc un rezultat extraordinar. Există anumite vorbe care au impact și unele vorbe care nu au impact. Și atunci, dacă noi amestecăm și vorbele care au impact și vorbele care nu au impact, dacă le punem la oaltă, în același ciorbă, normal că o să avem foarte puține rezultate. Deci este important să facem deosebire între vorbele, cuvintele cu impact sau cuvintele care aduc rezultate și cuvintele care nu au niciun impact. Deci o să vedem asta, o să ne rugăm în această seară. Cred că vei fi binecuvântată și ce vom vedea te va ajuta. Cel puțin pe mine m-a ajutat și mă ajută în continuare. Așa că pentru a începe, aș vrea să citesc acel text care îl citesc de ceva timp și să mă rog să cerem ajutorul lui Dumnezeu ca timpul petrecut să fie un timp de folos și chiar, de ce nu, în acest timp chiar, când ne vom ruga, când o să fie acele momente, știi, când ne rugăm, de ce nu, să spunem cuvinte cu impact. Dumnezeu să te binecuvinteze. Luca 11, versetul 1. Într-o zi, Iisus se ruga într-un loc anumit. Când a ispravit rugăciunea, unul din ucenicii lui a zis, Doamne, învață-ne să ne rugăm cum a învățat și Ioan pe ucenicii lui. Și în această seară vreau să mă rog, Doamne, învață-ne să ne rugăm. Hai să începem să ne rugăm. Tatăl nostru, Dumnezeu nostru, mulțumesc pentru cuvântul Tău care este o candelă, care este un ghid și în această seară mă rog că Scriptura să fie ca o mapă, să fie un ghid, să ne învețe mai departe cum să ne rugăm, nu doar ca să ne rugăm, dar să ne rugăm cu impact, să ne rugăm
să avem rezultate, pentru că tu vrei să ne rugăm ca să avem rezultate. De aceea spui, cheamă-mă și îți voi răspunde. În această seară, ajută-ne să te chemăm cu o atitudine potrivită încât tu să ne răspunzi. În această seară, inspiră rugăciunile fratelui meu, sora mea. În această seară, ascultă, răspunde la rugăciunile noastre și mă rog, Tată, să-mi dai cuvinte că fratele meu, sora mea, în această seară, să se roage într-un mod deosebit și să aibă impact în rugăciunea lui, să experimenteze acest lucru și ceva să se schimbe, să se transforme în viața lui. Mă rog în această seară, dăm cuvinte, dăm înțelepciune, că ceea ce voi spune să fie o binecuvântare, să fie spre zidire, să fie de folos în numele lui Iisus. Amin. Dumnezeu să te binecuvinteze. Când ucenici vin la Domnul Iisus și spun, Doamne, învață-ne să ne rugăm, ei cer lucrul acesta nu doar pentru că voiau să mai învețe un ritual religios. În sinagogi era plin de ritualuri, plin de tradiții. Nu. Ei au venit la Domnul Iisus pentru că au vrut să învețe să se roage cu impact, cu rezultate. Nu e așa că nu ai nevoie de un alt ritual. Dar ai nevoie să înveți ce face ca o rugăciune să aibă impact și altul nu. Nu totdeauna când te-ai rugat și n-ai avut rezultate, e pentru că Dumnezeu nu a vrut. E foarte periculos de a gândi așa. Zic din nou. Nu totdeauna când te-ai rugat și n-ai avut rezultate, înseamnă că Dumnezeu nu a vrut. Uneori te-ai rugat și n-ai avut rezultate prin simplul fapt că rugăciunea ta nu era eficientă. Ăsta nu este ușor de auzit. Nu este plăcut de auzit. Sau stai puțin. Deci vrei să spui că dacă mă rugam eficient, aveam un rezultat? Poate. Nu știu. Nu pot să zic sigur. Dar ce pot să zic sigur este Biblia clar spune. Vă rugați și nu aveți pentru că nu doriți și nu aveți pentru că nu cereți. Cereți și nu primiți pentru că cereți greșit. Deci Biblia ne spune că există rugăciuni care nu au rezultate pentru că cerem greșit. Chiar Biblia zice de multe ori nu știm cum să ne rugăm. Și atunci, mi se pare că nu este corect că tot timpul, că nu avem rezultate la rugăciune, să zicem că Dumnezeu nu a vrut. Și niciodată să nu ne punem întrebarea, stai puțin, dar oare m-am rugat eficient? E prea ușor tot timpul să aruncăm, nu, asupra lui Dumnezeu. Și noi niciodată să nu ne punem în chestiune. Adică, da, noi ne rugăm perfect, ne-am rugat toate felurile de rugăciune, am fost și concentrat, am respectat și principiile pentru că am luat timp să le învățăm și totuși nu s-a întâmplat nimic. Trebuie să creștem. Cuvintele care au impact în rugăciune. Există cuvinte care au impact. Există cuvinte care nu au. Hai să vedem, să citim în Scriptură, o împrejurare unde o femeie, și mă bucur că împrejurarea asta e vorba de o femeie, da? Că unii consideră că ele au mai puțin impact în rugăciune. În Iisus Hristos nu mai este nici bărbat, nici femeie. Da, soțul e capul familiei, în contextul familial, asta este un principiu. Dar când vorbim de rugăciune, și femeile se roagă la fel de eficient, au impact, au cuvinte cu impact. Și spun asta la sorele mele care poate se gândesc că dintr-un anumit motiv, ele nu sunt sau sunt ascultate un pic mai puțin decât să zic frați. Nu e așa. Nu e așa.
poți să te rogi cu impact, chiar dacă ești femeie. Bine, când zic chiar dacă ești femeie, dacă ai auzit cuvinte care ți-au făcut să crezi că cumva ai fi auzit mai puțin că ești femeie. Da. Aici este o femeie care Biblia zice așa. În Marcu 7, versetul 24. Iisus a plecat de acolo și s-a dus în ținutul Tirului și al Sidonului. A intrat într-o casă dorind să nu știe nimeni că este acolo, dar n-a putut să rămână ascuns. Căci îndată o femeie a care fetița era stăpânită de un duc necurat, demonii n-au nicio milă, poate să fie copil, poate să fie, n-au nicio milă. Stăpânită de un duc necurat, a auzit vorbindu-se despre el și a venit de s-a aruncat la picioarele lui. Femeia aceasta era grecoară de obâșie sirofeniciană. Ea îl ruga să scoate pe dracul din fiica ei. Vreau să mă opresc un pic aici. Această femeie a auzit despre Domnul Iisus. Și dacă s-a dus la el cu problema aceasta, e clar că nu a doar auzit că Domnul Iisus era un bun învățător, da? Dacă s-a dus la el cu asta, e pentru că a auzit că Domnul Iisus scotea draci. Deci a auzit ce trebuia să audă despre Domnul Iisus, s-a dus la Domnul Iisus, l-a căutat, l-a găsit, a avut atitudinea potrivită când citești, de exemplu, în Matei, se aruncă la picioarele lui și îl roagă fierbinte. Și totuși, ea nu primește răspunsul așteptat. Fiica ei nu este eliberată. De fapt, dacă te duci să citești în Matei același împrejurare, ea vine, țipă, Domnul Iisus nici nu se oprește, nici nu vorbește cu ea. Când ucenicii spun, ok, prea mult o auzim, trimite înapoi. Atunci Domnul Iisus se întoarce la ea și atunci îi răspunde. Dar răspunsul nu este pozitiv. Deci, iată o situație unde cineva are o problemă gravă, apăsătoare. Vine la Domnul Iisus. Vine la adresa corectă. Vine la persoana care trebuie. Și totuși, răspunsul nu este pozitiv. Ce s-a întâmplat? Să mergi la Domnul, că El poate totul, El este Tatăl nostru, El ne poate ajuta. Te duci la El, ești la adresa bună, te-ai rugat, ai atitudine bună și totuși nu este rezultatul care te aștepți. Oare totul s-a terminat aici? Nu. Dar această femeie a fost perseverentă. Putea să se întoarcă din prima când striga la Domnul Iisus și Domnul Iisus nici n-a băgat-o în seamă. Putea să fie descurajată și să se întoarcă. Dar nu. Sau putea să zică înseamnă că pentru mine a făcut pentru alții, dar pentru mine nu e. Cum uneori ne gândim când ne rugăm și nu vedem rezultate, zicem ok, poate pentru alții a făcut, dar pentru mine nu este. Sau nu știu alt motiv. Și a fi plecat. Nu ar fi ajuns la punctul. La punctul despre care o să vorbim după ce ne rugăm. Acum o să ne rugăm. Aș vrea să te rog pentru tine. În mod special, Dumnezeu să te ajute să nu te descurajezi repede în rugăciune. Să nu începi să te gândești repede. Nu sunt destul de bun că Dumnezeu să-mi răspundă sau destul de bună. Să nu începi să te gândești repede, m-am rugat, Dumnezeu nu mi-a răspuns. Înseamnă că nu vrea. Nu. Roagă-te Dumnezeu să te ajute să nu te descurajezi repede în rugăciune. Dar Dumnezeu să-ți dea
sa fille persévérante et persévérante. Aïe, ça n'est regarde.
Amin, amin, amin. Dumnezeu să ne ajute să fim perseveranți, să nu ne descurajăm prea repede. Vine întunericul, vin tot fel de gânduri de la noi, din afară, pentru a ne descuraja repede, să încetăm repede, să ne rugăm, să ne gândim că Dumnezeu nu vrea și ne oprim. Și există un cuvânt, facă-ți-se după credința ta. Și nu vedem ce voiam să vedem sau nu ne bucurăm de intervenția lui Dumnezeu pentru că ne-am descurajat prea repede. Fii perseverantă în rugăciune pentru problema ta, pentru situația ta, pentru că Dumnezeu ascultă, dar trebuie să fim perseveranți. Mă întorc la această femeie, fiica stăpânită de un demon, chinuită de un demon, ajunge la Domnul Iisus, se închină, îl roagă, scapă-mă, ajută, Doamne, scoate demon din fiica mea. Versetul 27. Iisus i-a zis, lasă să se sature mai întâi copii, căci nu este bine să iei pâinea copiilor și să o arunci la caței. Ce zice Domnul Iisus aici? Domnul Iisus aici vorbește despre un principiu. Vorbește despre o lege, dacă vrei. Că nu este bine ca ceea ce e pentru o categorie mai specială de oameni să dai, adică ce e pentru copii, să dai la câini. Biblia zice clar, el nu era din poporul Israel și dacă citim Scriptura, la început Domnul Iisus s-a dus la oile pierdute ale casei lui Israel. Deci când Domnul spune asta, nu este pentru că este dur. Sau nu e pentru că vrea să o respingă. Sau nu este pentru că nu are dragoste pentru ea. Dar e pentru că asta era un adevăr. Atunci el era concentrat, focalizat pe oile pierdute ale casei lui Israel. Chiar prima dată când trimite ucenici, zice, să nu mergeți pe drumurile pagânilor, mergeți la oile pierdute ale casei lui Israel. La început, ucenicii acolo s-au dus. După, Domnul Iisus le zice, mergeți în toată lumea. Și chiar dacă le-a zis, mergeți în toată lumea, a trebuit să se întâmple episodul cu Cornel, cu Petru care are vedenie și merge la netăiat împrejur, le predică Evanghelie, sunt botezat de Duhul Sfânt și își dau seama că mântuirea e și pentru neamul. Dar la început, adică ce se întâmplă în fapte apostolilor, nou îți arată că mulți ani primii creștini erau evrei. Erau din Israel. Și nu numai că erau de acolo, pentru ei, doar ei trebuia să fie mântuiți. Nu s-au dus la ceilalți. Și atunci când înțelegem asta, și înțelegem că la început Domnul Iisus s-a dus la oile pierdute ale lui Israel, înțelegem de ce această femeie primește acest răspuns. Nu e din răutate. Este doar realitate. Da? Și atunci, Domnul Iisus îi spune, nu este bine. Ce am e pentru mai întâi sunt trimis la oile pierdute ale casei lui Israel. Tu nu faci parte din ei. Da, Doamne, i-a răspuns el. Dar și caței de sub masă mănâncă din frâmiturile copiilor. Atunci Iisus i-a zis, pentru vorba aceasta, du-te, a ieșit dracul din fiica ta. Pentru vorba aceasta. A spus multe vorbe până acum. Dar vorba aceasta, care tocmai a expus acum, Domnul Iisus nu îi spune, va ieși. Zice, pentru ce ai spus acum, demonul a și ieșit. A ieșit, a plecat, nu mai e înficat. Cuvinte cu impact. Cuvinte cu impact. Până acum era în prezența lui Iisus. Până acum se ruga pentru asta. Dar Domnul Iisus nu zice, ok, din cauza rugăciunea ta, pentru că ai venit să mă caut, demonul a plecat. Nu. Dar a fost un moment specific
A fost o vorbă specifică. Când ea a spus-o, Domnul Iisus zice, din cauza această vorbă, demonul a ieșit. Există cuvinte cu impact. Există cuvinte care nu au impact. Este realitate. Și este important să deosebim cuvinte fără impact și cuvinte cu impact. Bine, când zic fără impact, nu e 100% corect. Că orice cuvânt care îl spunem contează. De aceea Biblia zice, la judecată oamenii vor da socoteală de orice cuvânt. Da? Deci, din punctul ăsta de vedere, fiecare cuvânt care îl spunem este important. Dar în contextul rugăciunii, în acest context, există cuvinte cu impact și cuvinte fără impact. Și uneori problema este că ne rugăm, dar cuvintele care le spunem nu sunt cuvinte cu impact. Și atunci nu putem vedea rezultate. Această femeie a venit la Domnul Iisus, s-a rugat, dar până nu a zis acea vorbă care a avut impact, demonul nu a ieșit din fiica ei. Dar când a spus acea vorbă care avea impact, Domnul zice, din cauza această vorbă, demonul a ieșit din fiica ta. Deci există cuvinte cu impact și cuvinte fără impact. Domnul Iisus spune asta și apoi o să ne rugăm din nou. Domnul Iisus, de exemplu, spune, și apoi să vedem mai mult care sunt condițiile a cuvintele să aibă impact. Cel puțin doi aspecte o să vedem. Dar, când Domnul Iisus, de exemplu, în Marcu spune, Marcu 11, zice așa, dacă cineva va zice muntelui acestuia, ridică de aici și aruncă-te în mare, și nu se va îndoi în inima lui, ci va crede că ce zice se face, va avea lucru cerut. Cu alte cuvinte, dacă în inima lui se îndoiește, ce a spus nu se va întâmpla. Vor fi cuvinte spuse, dar fără impact. Dar zice, dacă spune și nu se îndoiește, va avea lucru cerut. Cu alte cuvinte, muntele care în mod normal nu se mișcă, se va mișca. Asta da cuvinte cu impact. Deci există cuvinte cu impact și cuvinte fără impact. Când te rogi, ce cuvinte folosești? Ce vorbe folosești? Oare pot deosebi momente când te-ai rugat și ai știut, aici m-am rugat, dar a fost ok, dar m-am rugat. Sau momente când te-ai rugat, ai știut, zici, nu, m-am rugat, dar aici, vorbele acestea, cuvintele acestea, tu știi, asta a avut impact. Și chiar dacă nu vezi imediat, știi că au avut impact. Hai să ne rugăm. Aș vrea în această seară să ne rugăm. Doamne, învață-ne să ne rugăm. Învață-ne, dă-ne înțelepciune să știm ce să spunem în rugăciunile noastre. Să știm cum să spunem anumite lucruri în rugăciunile noastre. Că atunci când ne rugăm, să nu fie loterie, dar chiar să știm că cuvintele care le-am zis, timpul care l-am avut, este un timp care a avut impact. Știi că poți să știi. Nu ai nevoie să fii tot timpul în ceață. Poți să știi că ce ai făcut a avut impact. Asta văd în Scriptură. Ei se rugau și puteau să știe că ce s-au rugat a avut impact. Nu vrei să te rogi cu impact? Hai să ne rugăm. Doamne, ajută-ne să ne rugăm, învață-ne să ne rugăm. Atunci când ne rugăm, să putem și noi spune vorbe, spune anumite cuvinte, care din cauza lor
demonul să iasă de unde trebuie să iasă. Din cauza cuvintelor respective, situațiile care credeam că nu se pot schimba, să se schimbe, din cauza anumitor cuvinte, mâna ta să intervine într-un mod miraculos în viața noastră, din cauza vorbele și cuvinte cu impact. Doamne, învață-ne să ne rugăm așa. Dacă cineva zice și crede, va avea lucru cerut. Domnul Iisus așteaptă că noi, ucenicii Lui, să învățăm să spunem vorbe cu impact. Nu doar vorbe așa, dar să spunem vorbe, cuvinte care au impact, care facă lucrurile să se întâmple, care facă demoni să fugă, care facă oameni să se pocăiască, care facă situații să se transforme. Altfel, dacă Domnul Iisus nu aștepta asta de la ucenicii Lui, de ce să ne învețe? Adevărat vă spun, după ce a vorbit smochinul lui, putea să spună, nu, asta e doar pentru mine. E doar pentru mine, stăpânul vostru, mântuitorul vostru. De ce ia timp să-i învețe? Și de ce le spune, adevărat vă spun, că dacă cineva va zice, deci oricine, dacă va împlini asta, iată rezultatele. Iată vorbele care îi produc impact. De ce să le învețe asta? Dacă nu se așteaptă că și ei să facă asta. Și dacă tu gândești încă, da, dar ăștia erau 12, te rog, duce, citește în Matei. Domnul Iisus zice, duceți, faceți ucenici, învățați-i tot ce v-am poruncit. De ce Domnul Iisus le-a învățat lor? Ei, Domnul Iisus nu zice, nu faceți ok, ăsta vă învățăm că e Nutella, ăsta nu vă învățăm că e costiță. Nu. Tot ce v-am poruncit. Dar ce l-a poruncit? Hai să citești și l-a poruncit. Că trebuie, nu, să ne bazăm pe Scriptură. Hai să vedem. Hai să citesc aceste două texte și apoi continuăm. Dacă Domnul Iisus nu vrea să vorbim cu impact, de ce să ne învețe asta? Uite, de exemplu, le-a învățat lor. Marc 11, du-te și citești acolo. Dar acum citești în Matei. Când Domnul Iisus le trimite, da? Le spune așa. Matei 28, versetul 19. Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit. Și iată, eu sunt cu voi toate zilele până la sfârșitul veacurilor. Ok, tot ce v-am poruncit. Hai să citesc un text unde vedem câteva lucruri care Domnul Iisus a poruncit ucenicilor lui. Despre care și noi, în mod normal, ar fi trebuit să primim același învățătură, nu? Zice așa, Matei 10. Cred că este în Matei 10. Zice așa. Matei 10 cu 5. Acestea sunt cei 12 pe care i-a trimis Iisus. După ce le-a dat învățăturile următoare. Învățăturile care ei trebuie să transmită în întregime la toți ucenici. Învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit. Și printre lucruri care l-a poruncit, hai să citim ce zice aici. Să nu mergeți pe calea pagânilor și să nu intrați în vreo cetate a samaritenilor. Bine, aici o să-mi spui, dar aici știm de ce le spune asta aici. Asta se întâmplă înainte de moartea lui, învierea lui, când ei lucrau doar printre cei din Israel. Da? Bun. Dar după el le zice, mergeți în toată lumea. Deci prima această parte, în Matei, care tocmai l-am citit, se rezolvă. Că acum le zice, ok, mergeți în toată lumea. Da? Bun. Și pe drum, propovăduiți și ziceți, împărăția cerurilor este aproape. Și uite ce le poruncește Domnul Iisus. Vindecați pe bolnavi, înviați pe morți, curățiți pe leproși, scoateți afară dragi, fără plată ați primiți, fără plată să dați. Asta l-a poruncit. Și dacă citești Marcu 16, care tot timpul îl citesc, în seara asta nu-l citesc, dar dacă citești în Marcu 16, o să vezi că există o continuitate la ceea ce se așteaptă că ucenicul Iisus Hristos să facă. Acum, că nu mai facem, asta e altă poveste.
Dar aș vrea, aici am vrut să citesc asta, ca să-ți arăt un lucru. Domnul Iisus, ce a învățat la primul ucenici? Vezi, erau 12, dar apoi a luat 70 și ei au mers să facă lucrarea lui Dumnezeu. Deci, ce a învățat la cei 12, nu i-a învățat doar la ei. Știa că ce îi înveți, le poruncesc să învețe tot la ucenici care vin după. Și în acel tot este și Marcu 11, unde Domnul Iisus învață despre cuvintele cu impact. Dacă cineva va zice muntele să se miște și crede, va avea lucruri, le învață despre cuvintele cu impact. De ce l-ar fi învățat asta? Dacă nu s-ar fi așteptat că ei, mai întâi, apoi noi care credem în cuvintele lor, în Iisus Hristos, să nu avem experiență a vorbelor, a cuvintelor cu impact. Din cauza acestor vorbe, demonul a ieșit. Vă rog că Dumnezeu să te ajute. Să te rogi să ajungi la punctul de încep să spui vorbe cu impact. Și lucrurile se întâmplă și Dumnezeu să spunem, din cauza acestei vorbe, s-a deschis ușa. Din cauza acestei vorbe, demonul a plecat. Din cauza acestei vorbe a venit vindecare. Din cauza acestei vorbe, intervine această situație. Cuvinte cu impact. Hai să ne rugăm acum. Hai să respir puțin. Cuvinte cu impact. Aș vrea să te rogi, dacă vrei, în mod sincer lui Dumnezeu. Și chiar să-L întrebi. Tu întreabă pe Dumnezeul tău. Doamne, e adevărat? Doamne, dacă este adevărat, că copiii tăi pot spune cuvinte cu impact și astăzi, te rog, vorbește. Te rog, lasă-mi cuvântul tău să-mi vorbesc. Acest lucru este foarte important pentru că asta doar Dumnezeu te poate convinge. Doar cuvântul lui te poate convinge. Eu îți dau doar text. Dar până nu vei avea această convingere în tine, că tu, care poate pentru mulți ești neînsemnat, care poate mulți te-au criticat, dar tu, până nu ești convins prin cuvânt că tu ai capacitate să spui anumite cuvinte care schimbă totul, mereu când te rogi vei fi limitat. Pentru că există un principiu, facă-se după credința ta. Dar, please, te rog, credința ta să fie bazată pe Scriptură. Zice, Doamne, dacă e adevărat că și eu pot spune în rugăciune cuvinte cu impact care schimbă lucrurile, arată-mi, învață-mi. Și citește din nou aceste Scripturi, aceste texte. Marc 11, 23 până la 20, nu știu, 5 sau 6. Citește-le, roagă-te. Pentru că atunci când vei fi sigur că da, și tu, ceva se va schimba. Atunci dacă vrei, roagă-te pentru tine. Doamne, dacă este adevărat, vorbește, arată-mi, vreau să am convingere. Dacă nu este adevărat, arată-mi și că nu este adevărat. Și știu că, ok, nu există așa ceva pentru noi, a fost doar pentru Petru, a fost doar pentru... Măcar și un lucru, da? Măcar să știi un lucru și de aici încolo să știi. Dar știu că există rugăciuni, cuvinte cu impact, slavă lui Dumnezeu. Eu nu o să mă rog asta, pentru că eu sunt deja convins, atunci. Dar eu o să mă rog că Dumnezeu să te convingă pe tine. Hai să ne rugăm.
Amin, amin, amin. Cuvinte cu impact. Dacă Iosua, că era în vechiul legământ, putea pronunța cuvinte de impact, cu atât mai mult tu care ești în nou legământ. Dacă Elie putea pronunța cuvinte de impact, cu atât mai mult tu care ești în nou legământ.
există cuvinte, vorbe cu impact și fără impact. Și aici, bineînțeles, mă refer la contextul rugăciunii. Că în alt context, toate vorbele, toate cuvintele sunt importante, repet, dar în contextul rugăciunii vorbesc acum. Este extraordinar de important să știi, de aceea mai devreme ți-am zis, roagă-te pentru asta. E extraordinar de important să știi că tu poți să spui cuvinte și lucruri se întâmplă. Pentru că dacă nu ai această cunoaștere, dacă nu știi lucrul acesta, vor fi provocări în viața ta care nu cer rugăciune, dar care cer o vorbă. Care cer o vorbă de impact. Am mai zis asta data trecută. Când Domnul Iisus este în fața momentului Lazar, se roagă, Tată, mulțumesc că m-ai ascultat, dar nu este această rugăciune care l-a înviat pe Lazar. Nu ceva de genul, Doamne, scoate-l pe Lazar. Nu asta l-a scos pe Lazar. Și ce l-a scos pe Lazar? Lazar, afară. Cuvinte de impact. Asta l-a scos pe Lazar. Sunt situații care cer cuvinte de impact. Când Petru se roagă pentru Tabita, se pune în genunchi, se roagă. Dar Tabita nu se trezește când se ruga Petru. Când se întoarce către ea și zice, scoală-te, atunci se scoală. Nu când se rugă, dar când a spus un cuvânt de impact. Îți spun, sunt situații care cer de la tine un cuvânt de impact. Un cuvânt de credință, dacă vrei. Dar în același mod, și când te rogi, poți să spui vorbe de impact sau fără impact. Nu trebuie să amestecăm ambele. Deci sunt exemple clare în Scriptură. Și oamenii aceia care au spus cuvintele cu impact știau ceva. Nu ziceau doar așa le întâmpla. Când Iosa spune, soarele oprește-te, știa ceva. Știa că pot să spun ceva să se va întâmpla. Știa că pot să spun ceva. Și din cauza ceea ce am spus, ceva să se întâmple. Cuvinte cu impact. Vorbe cu impact. Sau vorbe fără impact. După această seară, vei ști când te rogi cu impact și vei ști când te rogi fără impact. Dacă ai închis ușile și ești concentrat aici, vei ști. Mi-amintesc când eram la școală, după, de exemplu, un test sau un examen, cum vrei să numești, de regulă generală știam dacă am avut o notă bună sau nu. Erau anume, de obicei materiile unde eram confuz, erau materiile unde nu prea știam bine. Și atunci contam, zic, răspundeam, ziceam, da, cred că e corect, nu știu ce. Dar unde știam, când profesorul dădea notă, nu eram surprins. Pentru că știam. Mai bine să știi, nu? Decât să zici, cred că am notă. Și când vine notă, adică cred că am media, când vine nu ai media. Și totuși tu ai știu ce ai scris acolo. Da. În Geneza. Vreau să-ți arăt ceva acum. În Geneza, fii concentrat să vezi ce se întâmplă acum. Și vei fi binecuvântat. De ce vedem aici? De ce învățăm aici? În Geneza 27, deci vorbim de cuvinte cu impact și cuvinte fără impact. Vorbe cu impact, vorbe fără impact. Un lucru foarte important de înțeles când vorbim despre rugăciune. În Geneza 27, versetul 1. Isaac îmbătrânise și ochii îi slabiseră, așa că nu mai vedea. Atunci a chemat pe Esau, fiul lui cel mai mare, și a zis, fiule, iată-mă, i-a răspuns el. Isaac i-a zis, iată-mă îmbătrânit și nu știu ziua morții mele. Acum,
dar te rog, ia-ți armele, tolba și arcul, du-te la câmp și adu-mi vânat, fă-mă mâncare cum îmi place mie și adu-mi eu să o mănânc, ca să te binecuvinteze sufletul meu înainte de a muri. Întrebare. Isaac este bătrân. Isaac vrea să binecuvânteze fiul lui, dar de ce îl trimite pe fiul lui să meargă la vânat, să-i gătească o mâncare care îi place, să o mănânce și după ce o mănâncă doar atunci îl binecuvântează? Pentru că Isaac facea diferența între cuvinte cu impact și fără impact. Isaac vrea să se asigure că cuvintele care le va pronunța vor avea impact. Și atunci a găsit această modalitate să-l trimite pe fiul lui, adică fiul lui să intre sub ascultare. Să facă un lucru sub ascultare ca să fie poziționat, ca să fie vrednic de a primi binecuvântare. Da? Domnul Iisus zice, intrați într-o casă, spuneți pace vor sau spuneți binecuvântare. Dacă este vrednică, va primi. Dacă nu, binecuvântarea se întoarce. Isaac a vrut că fiul lui să fie într-o poziție unde este vrednic de a primi binecuvântare. Dar nu numai atât. Isaac a vrut să se asigure că atunci când va vorbi, cuvinte să aibă impact. Și a știut că mâncare gătită de fiul lui, când o mănâncă, sufletul lui, nu trupul, nu zice și trupul nu te va binecuvânta, nu, zice, se întâmplă ceva cu sufletul lui, zice ca sufletul meu să te binecuvinteze. Deci Isaac caută, știe că va pronunța binecuvântare, dar vrea să fie cu impact. Și atunci ia măsurile necesare ca cuvintele binecuvântare să fie cu impact. Și când la versetul la versetul 25, Isaac a zis, adu-mi să mănânc din vinatul fiului meu, ca sufletul meu să te binecuvinteze. Din nou, repetă acest lucru. Iacov i-a dus și el a mâncat, i-a dus și vin și a băut. Atunci tatăl său, Isaac i-a zis, apropie-te și l-a binecuvântat. Dar mai întâi a mâncat. A mâncat. Bun asta. Ce bun e. Un par de vin, te rog. Da? Mersi. Foarte bun. Ceva s-a întâmplat cu sufletul lui. Acum, a știut. Isaac a știut. A zis, cu bucuria asta care am în suflet acum, așa sunt bucuros de fiul meu că m-a ascultat, m-a dus asta. Cu starea aceasta, tot ce o să spun acum se va împlini. Tot ce o să spun acum va avea impact. Isaac știa că există anumite condiții ca cuvinte să aibă impact. Și de fapt nu este nou. Dacă tot am pomenit de Marc 11. Hai să vedem în Marc 11. Citim așa în Marc 11. Citim așa. Domnul Iisus spune, verset 23, adevărat vă spun că dacă va zice cineva muntelui acestuia, ridică-te și aruncă-te în mare și dacă nu se va îndoi în inima lui, ci va crede că ce zice se va face, va avea lucru cerut. Deja și aici Domnul Iisus ne învață un lucru. Cuvintele de impact depind de starea inimii. Cuvintele de impact depind de starea inimii. Deci când inima nu este într-o stare potrivită, când sufletul nu este într-o stare potrivită, poți să vorbești. E bine. Mai bine decât să nu te rogi. Dar ai limitat impactul care puteai să-l ai pentru că n-ai fost atent în ce stare a fost inima ta. Isaac a știut, da, vreau să te binecuvântez. Dar nu. Trebuie ca sufletul meu să fie într-o stare mai. Da? Înțelegi? O să zic mai. În Biblie zice, vinul aduce veselie.
Așa, mai într-o stare, înțelegi ce vreau să zic? Și bum, când a zis cuvinte impact. Pe ce, frate, când vrei să spui să iau un par de vin să mă rog? Nu, nu am zis asta. Atenție, atenție. Nu am zis asta, nu am zis asta. Dar am zis, fii atent la starea inima ta. Și dacă nu e starea cum care trebuie, fă ceva cum a făcut Isaac. Ca să pui inima ta într-o stare atunci când te vei ruga să se întâmple ceva. Vreau să-ți arăt un lucru. Știi de întâmplare de piscina din Betsaida? Îți spun asta și apoi ne vom ruga și apoi să vedem un alt text și o să încheiem. Dar vei face diferență între, când încep să aveți diferență între vorbe cu impact și vorbe fără impact. Deci, când ne uităm la Ioan, la întâmplare, ce se întâmplă acolo, la scaldatoare aceea, hai să găsesc repede, Ioan 5, versetul 1. Hai să citesc versetul 2. În Ierusalim, lângă poarta oilor, este o scaldatoare numită în evreiește Betesda, care are 5 pridvoare. În pridvoarele acestea zăceau o mulțime de bolnavi, orbi, șchiopi, uscați, care așteptau mișcarea apei. Căci un înger al Domnului se cobora din când în când în scaldatoare și tulbura apa. Și cel din tâi care se cobora în ea, după tulburarea apei, se făcea sănătos orice boală ar fi avut. Tulburarea apei. Deci apele de la Betesda au vindecat mulți. Și de exemplu, dacă un bolnav se întâlnea cu un prieten care știa că era șchiop și vede mergând, zice, pe cum mergi? Și el zice, am fost vindecat la Betesda. Și înainte că prietenul lui să-i explice cum ăsta să aleargă, să vadă scaldatoare, să se arunce în scaldatoare, să iasă de acolo, să zică, nu a fost vindecat, a fost o minciună. Nu a fost o minciună. Doar că n-ai auzit toată povestea. Da, apele scaldatoare respectiv a vindecat mult, dar nu în orice stare. Apa trebuia să fie atins de înger. Și începea, îmi imaginez că apa se agitea așa. Când se agitea apa, ei știau că sunt aceleași ape, dar acum când se agită, au ceva în plus. Ține minte asta, aceleași ape. Dar când se agită, au ceva în plus. Și Biblia zice, primul care se cobora în apă era vindecat. Dar când apa era liniște, puteai să înoți cât vrei în apa respectiv. Unii dintre voi știu că înotați bine, probabil. Puteai să înoți cât vrei tu în apa respectiv, ieșai de acolo exact cum ai intrat. Dar când același apa intra într-o stare de tulburare, pentru că era atins de ceva ceresc, intrai în același ape, ieșai vindecat. Bun, de ce îți vorbesc despre ape? Mai întâi să citesc un text și apoi ne rugăm și apoi să zic de ce îți vorbesc despre ape. În Proverbele 20, versetul 5. Uite ce zice. Sfaturile în inima omului sunt ca niște ape adânci. De aceea îți vorbeam de ape. Nu îți vorbeam de Betesda, îți vorbeam de inima ta. Sfaturile în inima omului sunt ca niște ape adânci, dar omul priceput știe să scoată din ele. Nu ne rugăm. Ne rugăm pentru că ce urmează trebuie să ne rugăm ca inima ta să poate primi ce urmează. Ne rugăm. Acum aș vrea să te rogi să ne rugăm în momentul de față. Te-ai rugat pentru tine ca să fii perseverent, ca să nu te descurajezi. Te-ai rugat pentru tine ca Dumnezeu să te convingă dacă dat și tu poți să spui cuvinte cu impact. Acum aș vrea să te rogi. Dacă vrei.
Ok, dacă vrei. Dacă nu, poți să te rogi pentru un alt subiect în aceste clipe. Dar dacă vrei, aș vrea să te rogi, Doamne, dacă tu putea să te atingi, trimiteai un înger să se atingă de acele ape. Și când erau atins de atingerea ta, pentru că până la urmă tu ai trimis înger, ceva se întâmpla cu apele respective. Doamne, mă rog, atinge-te și de viața mea de rugăciune. Atinge-te de viața mea de rugăciune încât ceva să începe să se întâmple când mă rog. Vrei acest lucru? Hai să ne rugăm.
Amin, amin, amin. Isaac era un om înțelept. Cunoștea sufletul lui, cunoștea inima lui și știa cum să scoate din inima lui acel lucru, acea stare care trebuia ca cuvintele lui, binecuvântarea lui, peste fiul lui, să fie cu full impact. Adică cu impact întreg, să zic așa. E cu un impact. Cuvinte cu impact. Proverbele 20, versetul 5. Sfaturile în inima omului sunt ca niște ape adânci, dar omul priceput știe să scoate din ele. Știi să scoți din inima ta starea care trebuie în anumite momente, ca atunci când spui ceva să se întâmple? Cred că poate să sune ciudat, dar de fapt o să vezi asta în Scriptură. Un om într-o anumită stare, se întâmplă ceva, ori primește cuvântul lui Dumnezeu, ori o descoperire și intră într-o altă stare. Și în acea altă stare sau acea altă versiune a lui, e capabil să facă ceea ce nu facea în prima lui versiune. Când, de exemplu, spui, mă plictisesc în rugăciune, e pentru că nu ai scos din inima ce trebuie. Pentru că când scos din inima ce trebuie, ajungi să te rogi unde nu mai cauți cuvinte. Ajungi să te rogi unde pur și simplu cuvintele vin sau momentele de tăcere nu mai sunt o problemă. Pur și simplu ești conectat pentru că starea inimii tale e ceea ce trebuie. Du-te și întreabă pe Ana. Biblia spune că Ana hai să văd exact cum zice în limba română. Îmi vine să zic, își versa inima, dar nici nu știu dacă este corect, așa că ajută-mă Biblia să văd exact cum este corect în limba română. Samuel și Biblia zice, dar Ana ce facea? Își versa inima sau ce zice acolo exact? Zice, așa. Și ea zice, așa. Uite, versetul 15. Samuel 1 cu 15. Ana a răspuns, nu, domnul meu, eu sunt o femeie care suferă în inima ei și n-am băut nici vin, nici băuturi ametitoare, ci îmi vărsam sufletul înaintea Domnului. Când poți să ajungi în stare în care îți versi sufletul înaintea lui Dumnezeu, n-ai cum să te plictisești. Timpul nu mai există. Îți versi sufletul înaintea lui Dumnezeu. Cuvintele vin, lacrimile vin, tot fel. După această rugăciune a avut Samuel cuvinte cu impact. Au o legătură cu inima. A scos ceva din inima ei. A versat sufletul ei. A scos ceva de acolo. Și ce a scos de acolo? Impact. De multe ori, de asta nu cred în rugăciunile fast food. Doamne, binecuvântat ziua, amin, ai plecat. Da, e bine. Îți învață că trebuie să te rogi.
Dar nu este asta adevărata rugăciune. Adevărata rugăciune e asta. Când poți să ajungi în stare în care îți vergi sufletul înaintea lui Dumnezeu. Când poți să ajungi să spui cuvinte de impact. Dar, până ajungi acolo, sigur, te rogi cum poți să te rogi și cum știi. Da. Omul înțelept știe priceput. Știe să meargă în apele adânci ale inimii și să scoate de acolo ce este de folos. O, Seigneur. De aceea când te rogi, uneori nu te pripi de fapt să te rogi. Când inima ta nu este, când inima ta este plictisită, nu știu ce, hai să mă rog totuși și spui acolo câteva cuvinte. Ți-ai liniștit conștiința. E deja un lucru. Dar există mai mult. Și atunci când tu ești în stare în care știi că nu e neapărat cea mai potrivită pentru a te ruga, fă ceva, fii înțelept, fii priceput, fă ceva cu sufletul tău. Nu știu, iei ce ai scris de ce Dumnezeu a făcut pentru tine. Nu știu, ascultă un mesaj care știi, trezește în tine credința. Nu știu, fă ceva cu sufletul tău. Nu te pripi să te rogi. Fă ceva. Și când știi că sufletul tău începe, gata, cuvântul începe să agite apele inimii mele, cu credință, cu speranță, încep să te rogi. O să vezi că rugăciunea ta va fi total diferită decât dacă cu starea aia ai venit, ai spus câteva cuvinte, ai zis amin și ai plecat. Încerc să-ți spun lucruri practice. Apele inimii. Apele inimii. Apele inimii. Hai să mai citesc un text. O să ne rugăm și apoi revin doar pentru a încheia. În Geneza 45. Geneza 45. Înainte să citesc acest text, vreau să-ți spun că în Geneza, cu mult capitole înainte, aici suntem în 45, dar mulți înainte, avem Iacov care se luptă cu înger toată noaptea și numele lui, îngerul îi spune, nu o să te mai numești Iacov, ci Israel. Numele lui este schimbat. Da? Și totuși, dacă citim mai departe, tot Biblia îl mai numește Iacov. Dar în 45 se întâmplă ceva interesant. Știți că Iosif a fost vândut, Iacov a crezut că fiul lui este mort pentru că frații lui au făcut această înșenare, au venit cu haina lui plină de sânge și a crezut că a fost sfârșirea de o fiară. Și când ei vin din Egipt și îi spun la Iacov că trăiește Iosif, el nu crede. Da? Versetul 25. 45, începând la versetul 25. Ei au ieșit din Egipt și au ajuns în țara Canaanului la tatăl lor Iacov. Biblia aici, deși mai târziu zice Israel, dar aici Biblia zice Iacov. Fii atent ce se întâmplă aici. Și au spus, Iosif tot mai trăiește și chiar el cărmuiește toată țara Egiptului. Dar inima lui Iacov a rămas rece pentru că nu-i credea. Inima lui Iacov a rămas rece pentru că nu-i credea. Este o stare. Uneori chiar știi ce spune cuvântul lui Dumnezeu, dar anumite împrejurări ale vieții, anumite greutăți, anumite dezamăgiri au făcut că inima ta să fie rece și să nu mai crezi ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Iacov și-a pierdut fiul. Această durere, inima lui era rece. Chiar când îi se spune, fiul tău trăiește,
inima lui este rece, nu poate să creadă, este o anumită stare. Și îți dai seama în starea aceasta când te rogi ce impact poți să ai. Nu prea mare. Versetul 27. Mă bucur că nu se oprește aici. Când i-au istorisit însă tot ce le spusese Iosif și a văzut carele pe care le trimise Iosif ca să-i ducă. Când au început să-i istorisească, au început să vorbească, să-i spună ce a zis Iosif. Și apoi a văzut și carele care a trimis Iosif. Deși inima lui era rece, dar unele cuvinte și acele care trimis de Iosif au făcut să se producă ceva. Acea inima rece s-a produs ceva. Uite ce zice Scriptura. Duhul tatălui lor Iacov s-a înviorat. Cel cu inima rece, Biblia zice, Duhul lui s-a înviorat, s-a întâmplat ceva cu el. Era acum într-o altă stare. Dacă vrei, apele inimii lui au început să se agite din cauza cuvintele care a auzit trimise de Iosif și carele care l-a văzut. Și ultimul verset, o mare descoperire. Ultimul verset. Versetul 28. Și Israel a zis. Nici nu mai citesc mai departe. Și Israel a zis. Până acum este numit Iacov. Dar când Duhul lui Iacov este înviorat, când apele inimii lui începe, nu mai este numit Iacov, este numit Israel. Citește în Biblia. De ce această schimbare? Deși numele lui a fost schimbat de mult, dar uneori era încă Iacov. Dar aici s-a întâmplat ceva. Duhul lui a fost înviorat. Inima lui a intrat într-o altă stare. Biblia nu mai numește Iacov. Și asta e Israel. Știi de ce te plictisești în rugăciune? Tot timpul te rog ca Iacov. Și la un moment dat Iacov devine plictisitor. Trebuie să trezești Israel din tine. Când Biblia spune Hristos în voi, nădejdea slavii, nu e doar un slogan, e o realitate. Există cel născut din Dumnezeu în tine, care de multe ori este astupat, scufundat, nu știu cum să zic, multe straturi de probleme, de grijuri, e pus jos acolo și trebuie la un moment dat să auză anumite cuvinte și acel născut din Dumnezeu care este în tine, să iasă la iveală și Biblia să zice Israel. Să zică Hristos. O să ne rugăm acum și chiar aș vrea să te rogi, Doamne, ajută-mă să fiu un om înțelept. Să știu ce să fac când inima mea este rece. Ca să devină fierbinte pentru rugăciune. Să știu ce să fac să trec de la Iacov la Israel. Să trec de la mine la Hristos în mine, nădejdea slavei. Și există multe modalități în funcție de cum ești, dar trebuie să înveți să faci asta. Fie că faci asta pentru că citești texte, ai o colecție de cuvinte din Scriptura care când le citești te încurajează. Fie că există mesaje care atunci când le ascult nu adorm, dar trezesc în tine Hristos. Fie că prin muzică, dar trebuie să găsești modalitate ca inima ta rece să treacă la că Iacov să treacă la Israel, că tu să treci să las Hristosul în tine să se manifeste. Una din cea mai frumoase experiențe care am avut în rugăciune și este uneori trist, sau nu știu cum să zic, când ai o experiență înainte să ai informația care îți explică experiența. Adică trăiești ceva, dar nu știi cum să explici.
De exemplu, Samuel a pățit asta. A auzit glasul lui Dumnezeu care îl chema, era o experiență, dar el nu avea informație pentru a explica ce se întâmpla și n-a înțeles. Într-o zi, hai să zic experiența respectivă, Samuel mai târziu a aflat informația de la preotul Eli de ce se întâmpla cu el, că de fapt era Dumnezeu care îl chema. Și uneori se întâmplă și ție. Ai o experiență înainte să ai informația. De aceea, nu te juca cu cunoștință. Nu te juca cu a studia Scriptura. Pentru că mai bine să te găsească o experiență cu informație, pentru că știi ce se întâmplă. În fine, dar atunci nu știam ce se întâmplă. Una din experiențe frumoase, mă rugam și la un moment dat aveam impresie că altcineva se ruga în locul meu. E greu de explicat. Eram eu, dar nu eram eu. Vezi? Sunt genul de lucruri când le trăiești, dacă povestești la cineva care nu e adâncit în Scriptura, poate să te trimite la cei care se ocupă de nebun. Dar nu e asta. Hristos în mine, nădejdea slavei. Și îți garantez, rugăciunea aceea a avut impact. Dar atunci nu știam. Dar acum știu. Și știu că de fiecare dată când o să mă rog, dacă se va întâmpla asta, știu că tot ce o să spun se va întâmpla. Ok. Roagă-te pentru tine. Doamne, ajută-mă, dă-mi înțelepciune să pot trece de la Iacov rece la Israel înviorat. Să fiu un om înțelept. Hai să ne rugăm.
Amin, amin, amin. Dumnezeu să te binecuvinteze. Am ajuns la sfârșitul acest timp de rugăciune. Chiar dacă se termină online, poți să continui. Dacă simți că inima ta nu te opri acum, continuă și după continuă să te rogi. Aș vrea chiar să-ți mărturisesc ceva. Ce am trăit în această seară pentru mine e chiar o ilustrație a ceea ce am vorbit cu tine. Înainte să încep acest moment, mi-era tare greu. Totul era parcă, nu știu cum să-ți explic, parcă și pentru a vorbi mi se pare că nu am energie pentru a vorbi. Eram așa jos, am zis, nu cred că voi putea să acum, nu am stare. Și totuși ai văzut cum am început de ceva s-a întâmplat cu mine. Și vreau să-ți spun, am făcut ceva ca să ies din starea aia unde nici să vorbesc, nu aveam niciun chef, parcă nu aveam nicio energie. Am făcut ceva ca să încep să... Nu am timp acum să-ți spun ce am făcut, am ajuns la încheiere, dar am făcut ceva cu siguranță și pot să zic, n-am luat nicio substanță, da? Ok, asta pot să-ți garantez ce nu am făcut, dar mulțumesc lui Dumnezeu că m-a învățat și mă învață atunci chiar că nu pot sau așa, să fac anumite lucruri, da? Legat de personalitatea mea, de experiența mea, care trezesc în mine ceea ce este născut din Dumnezeu, dar poate care era adormit, care era amețit, care era blocat sau nu știu ce alte cuvinte. Sper că ai fost o seară binecuvântată pentru tine. Dacă ai fost încurajat, dacă ai fost un timp binecuvântat, când ți amintești, roagă-te pentru mine, Dumnezeu să-mi dea putere, forță, să continui, să putem, să avem acest timp în care vedem în Scriptură, învățăm despre rugăciune, suntem încurajați la rugăciune. Foarte, foarte, foarte important lucrul acesta. Mulțumesc pentru rugăciunile tale dinainte, îți mulțumesc și am ajuns la sfârșitul, vreau să mă rog și apoi o să zic ce spun de obicei la sfârșit. Tată Ceresc, mulțumesc pentru această seară. Mulțumesc pentru că cuvântul tău ne învață că putem spune cuvinte care au impact. Nu trebuie să spunem tot timpul cuvinte care nu le vedem impact. Putem învăța să spunem cuvinte cu impact. Putem învăța să ne rugăm cu impact. Putem învăța acest lucru și mă rog pentru fratele meu, sora mea. Învață-ne să ne rugăm și în acest mod. Unde spunem lucruri, unde spunem vorbe și au impact. Învață-ne și acest mod de a se ruga. Binecuvântează fratele meu, sora mea, casa lui, în numele lui Iisus Hristos. Adu pace, adu bucurie, adu eliberare, adu vindecare, adu schimbare. O, Tată, avem nevoie de tine. Fără tine nu putem face nimic.
avem nevoie de îndurarea ta, avem nevoie de mila ta. Ajută-ne să ne rugăm, să continuăm să ne rugăm, să nu obosim să ne rugăm și să nu ne lăsăm înșelat de cele rău. Tată, îți mulțumesc în numele lui Iisus. Amin. Amin. Dumnezeu să te binecuvinteze. Am ajuns la sfârșit. Și cum spun de obicei, biserica este liberă.